Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Atunci când cineva se simte rău, atunci când cineva simte că ceva nu mai este la fel în trupul lui și nu este bine, se duce la un doctor. De ce? Pentru că înțelege un lucru, pentru a rezolva simptomele, are nevoie să-și dea seama care este problema. Având în vedere că nu are neapărat cunoștința să înțeleagă ce se întâmplă și atunci se duce la un doctor, ca doctorul, după observație, după analize, să descopere care este problema care cauzează toate aceste simptome și disconfort și lucrurile care le simte. Că disconfortul, probleme, de exemplu, o febră, niște dureri de cap, nu au totdeauna aceeași cauză. Da? Cauza poate să fie complet diferit, deși simptomul e dureri de cap sau este febră. Dar cauza poate să fie diferit în funcție de situații. Și avem diverse simptome în epoca în care trăim, simptome, adică lucruri care, pot să zic, provoacă totuși disconfort în viața noastră, ca și copii al lui Dumnezeu, simptome gen de a fi superficial cu Scriptură, puțin adâncime în Scriptură, este un simptom, cauzează disconfort. Un simptom cum este lipsă de viață de rugăciune, din nou ceva destul de superficial aici. Știi, când înțelegerea e superficială, acțiunea n-are cum să fie profundă. Zic din nou, când înțelegerea unui concept este superficial, n-ai cum să fii profund în acel concept în practică. Exemplu, dacă concepția mea despre rugăciune este superficială, n-am cum să fiu profund în activitatea rugăciunii. Da? Deci, am vorbit de superficialitate în înțelege Scriptură, superficialitate sau simptomul lipsa de rugăciune, simptomul lipsa de a fi martor în lume, da? de a avea impact în a mărturisi pe Hristos. Și alte simptome sunt simptome frecvente, recurente în generația noastră când ne gândim la ceea ce numim creștinism. Nu vorbesc de excepțiile, că în orice domeniu există excepții. Vorbesc de majoritatea, de masa, da? de oamenii care zic că sunt creștini. Și mă refer aici și la ceea ce în limbajul neoprotestant se zice creștin născut din nou. Da? Mă refer la asta. Toate aceste simptome și altele care nu le-am zis au o cauză. Au o cauză. Au o cauză. Dacă am văzut că viața creștină fără legătură, fără conexia care există între cum se zice, care există între mladiță și trunchiul, da, ca să zic așa, viața creștină este ceva sec, pentru că e nevoie de această conexie ca să curgă sevă. Nu pot să nu vorbesc de
O altă problemă care avem în generația noastră, care este următoarea. În 2 Corinteni 13, cu 14, de fapt salutul cu care apostol Pavel încheie scrisoarea lui, spune așa: Harul Domnului Iisus Hristos și dragostea lui Dumnezeu și împărtășirea Sfântului Duh să fie cu voi toți. Amin. O problemă din generația noastră este că al treilea lucru care îl menționează, împărtășirea, în franceză zice comuniune cu Duhul Sfânt, să fie cu voi. Există o lipsă de comuniune cu Duhul Sfânt. Și bineînțeles și aici, când înțelegem comuniune cu Duhul Sfânt într-un mod superficial, nu avem cum să trăim cu adevărat această comuniune. Comuniune sau împărtășire cu Duhul Sfânt nu este un salut care un predicator spune la biserică și ca să ne simțim bine, avem toate aceste lucruri. Nu este un salut. Îmi pare rău. Nu este nicio predică, nu este nicio informație. Comuniune cu Duhul Sfânt este o experiență. Nu e un salut, nu e o predică, nu e un slogan, nu e o învățătură, este o experiență. Și dacă nu avem această experiență, simptomele sunt clare. Dacă nu avem această comuniune, simptomele sunt clare. Comuniune. Viața creștină, fără comuniune, împărtășire, în limba română, cu Duhul Sfânt, nu dă rod. Nu are impact. De fapt, nu putem ca să aducem rod, trebuie să fim martori, nu? Ca să aducem rod. Dar nu putem să fim martori fără comuniune cu Duhul Sfânt. Împărtășire cu Duhul Sfânt. Este o slăbiciune în zilele noastre. Și din nou totul pleacă de la cum înțelegem scripturile care vorbesc despre lucrarea Lui. De ce spun că această comuniune este o experiență? Pentru că așa arată Scriptura. Trebuie să ne uităm la ucenici cum Duhul lui Dumnezeu lucra în viața lor, cum era prezent în viața lor, ca să ne dăm seama ce înseamnă asta. Comuniune. Cuvântul în greacă este koinonia. Și poți să te duci să cauți ce înseamnă. Dar aș vrea doar să-ți arăt un text. Adică sunt niște texte când le citim, trebuie să ne tulbure. În sensul bun, adică să ne cerceteze. Că așa și învățăturile greșite te pot tulbura.
dar mă refer în sensul bun. Să te dea de gândit. Gândește-te, de exemplu, în ziua Rusalii. Ce se întâmplă? Ucenici au o experiență, pentru că este o experiență. Dacă aia nu e o experiență, atunci nu știu cum tu definești experiență. Au o experiență, da? Nu este o predică, nu e o învățătură, nu e o conferință, e o experiență. Au o experiență. Duhul Sfânt vine peste ei. Limbile de foc vin peste fiecare dintre ei și se întâmplă ceva. Biblia zice, au început să se exprime în funcție de cum... Ok, hai să citesc exact acolo. Este un exemplu, da? Dau un exemplu. Nu zic să nu crezi că... Nu zic că comuniunea cu Duhul Sfânt e doar asta. Dar e doar un exemplu care vreau să dau. Și o să dau alt exemplu ca să nu zici că e singurul exemplu care am dat și vreau să zic asta, doar asta înseamnă. Dar vreau să dau poate 2-3 exemple. Biblia zice așa, versetul 4, Faptele Apostolilor 2:4, și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi, după cum le dădea Duhul să vorbească. Uite aici un exemplu de koinonia, de împărtășire, de comuniune. Nu este doar o idee, nu este doar o poveste, este o experiență aici. Ce se întâmplă aici? Vedem că ucenici, din gura lor, au început să iasă cuvinte care nu veneau de la ei. Este o comuniune. Este o părtășie. Au deschis gura, dar ce venea din ei nu venea de la ei. Și ei erau conștienți că ceea ce iese din gura mea acum, știu că nu sunt eu. Dar iese din gura lui. Koinonie. Bun, ca să nu zici că am dat doar acest exemplu, hai să-ți dau un alt exemplu. Dar apoi îți arăt ceva care pe mine mă tulbură. Uite, de exemplu, în Faptele Apostolilor, capitolul 10, versetul 19, și pe când se gândea Petru la vedenia acesta, Duhul i-a zis, iată că te caută 3 oameni, scoală-te, coboară-te și du-te cu ei fără șovăire, căci eu i-am trimis. Nu zice Dumnezeu, nu zice Domnul Iisus, zice Duhul Sfânt. A comunicat cu el. Și îl vedem pe Petru într-un loc unde niciodată nu ar fi mers dacă nu era această comuniune cu Duhul Sfânt. Comuniune cu Duhul Sfânt, cum ți-a zis, prefer comuniune decât împărtășire. Comuniune are pentru mine un sens mai foarte aproape de experiență. Împărtășire în vocabularul meu nu prea să mă înțelegi, dar tu înlocuiești cu cuvântul care înseamnă ceva mai apropiat de experiență. Deci, cum ziceam, comuniune cu Duhul Sfânt nu este un slogan. Nu este o binecuvântare aruncată așa. E o experiență când o ai, te trezești în locuri, te trezești făcând lucru care nu l-ai fi făcut niciodată decât că ai avut comuniune cu Duhul Sfânt.
Hai să-ți dau un alt exemplu. Pentru că în această comuniune este comunicare. Deși comunică în multe feluri, dar în această comuniune este comunicare. Oare poți să fii în împărtășire cu cineva fără comunicare? Nu prea cred. Uite, în Faptele Apostolilor 8, Biblia zice, versetul 26, un înger al Domnului, deja nu mi-am dat seama cât de mult ai înaintat timpul. Ok, ai înțeles. Și unul zice, dar ce te tulbură? Ok, mâine o să citesc textul ăsta și ce mă tulbură. Dumnezeu să te binecuvinteze.